În primul rând că ne lipsește foarte mult. Ne-am fi dorit să fie alături de noi în toată perioada care a urmat și care n-a fost ușoară pentru noi, deși noi am încercat să menținem vie flacăra amintirii lui în sensul tuturor învățămintelor pe care le-am perceput de la dumnealui. A fost o perioadă dificilă, probabil pentru toată lumea, nu numai pentru noi. Și tot ce-mi vine în minte este că trebuie să continui ceea ce am preluat, o ștafetă. Eu cred că un deschizător de drumuri. Indiscutabil treaba asta. A pus bazele cardiologiei intervenționale pe care a adus-o în Moldova. Toți pacienții care acum sunt rezolvați extrem de frumos, înainte făceau drumul Bucureștiului, al Clujului sau în alte centre din țară. Rezultatele care s-au obținut sunt deosebite și pentru noi ca centru, ca institut de boli cardiovasculare, dar și comparativ cu alte centre, avem niște rezultate extraordinare și echipa de la Iași este extrem de tenace. Ce să vă mai spun? Pentru noi lucrurile astea au fost de la sine înțeles, dar probabil pentru cei din Moldova, cred că a reprezentat un pas înainte pentru cardiologie indiscutabil și meritul tuturor acestor lucruri noi aparține indiscutabil profesorului care a mobilizat echipa pentru aceste lucruri, pentru a realiza aceste lucruri. Se simte spiritul în echipa care a rămas de după lui? Se simte spiritul profesorului? Da, da, da. Eu așa cred. Ne-am păstrat, echipa dumnealui a fost o echipă tânără, zic eu, și ne-am păstrat în majoritate nucleul de colegi pe care l-am avut de la început. Au mai apărut și colegi noi și asta este foarte bine pentru că împrospătează colectivul, dar se simte spiritul dumnealui și acum de foarte multe ori povestim sau, mă rog, involuntar mai apreciem ce ar fi spus șeful, ce ar fi făcut șeful, ce ar fi... Da, da, sigur. Eu așa cred că se simte, cel puțin pentru mine, categoric. Și